și în față. Bine. Acum are un buton special. Se pare că e făcut din metal. Maia e făcut din metal și a pictat roșu și are un buton special. Maia are un buton special pe care apesi pe el și merge. Haide, apasă. Mă zi. Bogdan, păi știu ce fac de când e la așa ceva. O să mai facem unul cu tine, bine? Uitați-mă, merg în față. Și v-a plăcut? Bine. Acum o să vă dau un exemplar. Atunci, Ce carte? cartea cu Harry Potter, nu. Mamă, că am luat. Asta e cartea. Asta e cartea și o vreți ca să o faceți și voi? Bine. Uite. O să dau la pagina 1.